Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Piatră care au lepădat o zidar a devenit piatra de capul unghiului, a devenit un element esențial în structură care încercau ei să o construiască. Azi dimineața aș vrea să ne uităm la un fel de caz de studiu cum un lider religios, o conducere religioasă, o conducere de biserică, o conducere de comunitate, da? Poate să lepede un lucru esențial chiar în misiunea lor, în misiunea care și-au propus. Ok. Când Domnul Iisus zice piatra care au lepădat o zidar, cuvântul tradus prin lepădat înseamnă a lepăda, da, înseamnă a nu fi de acord, înseamnă a alunga, da, a nu fi de acord, a alunga, a respinge, da. Și hai să ne uităm la un context și aș vrea, înainte să mă duc la acest text, mă rog să ne deschide ochii. Să ne deschide ochii asupra noi înșine mai întâi. Să ne deschide ochii să înțelegem mai bine contextele uneori unde ne putem găsi, unde ne putem afla. Unde zidarii, cei care construiesc, nu sunt de acord, resping, nu acceptă o piatră care ar susține exact ceea ce vor să construiască ei. Mă duc în cartea Samuel. Samuel, 1 Samuel, capitolul 1, și Biblia spune așa, la versetul 12, fiindcă ea stătea multă vreme în rugăciune înaintea Domnului, Eli se uita cu băgare de seamă la gura ei. Ana vorba în inima ei și nu numai buzele și le mișca, dar nu-i s-auzea glasul. Eli credea că este beată și a zis, până când vei fi beată, du-te de te trezește. Acum, cine este Eli? Este preotul. Cine este Eli? Este conducerea. Cine este Eli? Este liderul religios. Autoritatea spirituală din vremea respectivă. Unde este Ana? La templu. Unde este Ana? La casa lui Dumnezeu. Ce este casa lui Dumnezeu? Casa lui Dumnezeu este o casă de cum? De rugăciune. Ce face Ana în casa lui Dumnezeu? Se roagă. Dar intervine preotul, intervine liderul și o respinge. Nu este de acord cu ea. Îmi vine să zic, o alungă, zice, du-te, pleacă de aici. Până când vei fi beată, versetul 14, du-te de te trezește, cu alte cuvinte, pleacă de aici, pleacă de aici. Dar el cine? E preot. Responsabil de casa lui Dumnezeu. Însă, el acum lapădă o piatră esențială a ceea ce el vrea să construiască. Pentru că gândește-te, el este bătrân.
copii lui nu urmează pe Dumnezeu. Sunt răzvrățit. Și este o femeie care chiar se roagă pentru problema care o are el, pentru că nu are urmaș, nu are un ucenic care să preia lucrarea lui Dumnezeu. Este o femeie care se roagă exact pentru problema lui. Pentru că când citești cartea Samuel, îți dai seama că Samuel este răspunsul la criză spirituală prin care chiar preot Eli trecea. Dacă mă duc în capitolul 3, Biblia zice așa: tânărul Samuel sluja Domnului înaintea lui Eli. Cuvântul Domnului era rar în vremea aceea și vedenile nu erau dese. Era o vreme de declin atunci. Trebuie doar să asculte. Era o vreme de declin. Încât Dumnezeu va vorbi, se va descoperi lui Samuel, va vorbi cu Samuel și Dumnezeu va vorbi preotul lui Eli prin Samuel. El va mustra prin Samuel. Și poate dacă s-ar fi dus în post, în smerenie, poate lucrurile ar fi diferit. Dar răspunsul preotului a fost: este Domnul să facă ceea ce vrea. Pe când Ilie pronunță sentința, judecată, mustrarea la Ahab, un împărat rău, când el se smerește, Dumnezeu zice: ce am zis nu voi face în timpul vieții lui, pentru că s-a smerit. De asta spun, putea lucrurile să fie diferite și aici. Dar aș vrea să înțelegi. Deci, preotul Eli este într-o perioadă de declin. Ochii lui nu mai văd clar. Nu se referă doar la ochii fizici. Vedenile nu erau dese pentru că ochii lui, a preotului, nu mai erau cum trebuie. Starea lui nu mai era cum trebuie. Trebuie doar să citești cum Samuel îi aduce cuvântul lui Dumnezeu. Da? Ok. Dacă stai să citesc la versetul 18. Samuel a istorisit tot, fără să ascundă nimic, și el a zis: Domnul este acesta să facă ceea ce crede. De aceea i-a zis, dacă merg mai sus, zice așa: versetul 12. În ziua aceea voi împlini asupra lui Eli tot ce am rostit împotriva casei lui și voi începe și voi ispravi. I-am spus că vreau să pedepsesc casa lui pentru totdeauna, din pricina fără de legii de care are cunoștința și prin care fiii lui s-au făcut vrednici de lepădat, fără că el să-i fie oprit. Deci vine o mustrare prin Samuel la preot Eli. Și reacția preotului Eli să facă ce vrea. Era un declin spiritual. Era nevoie de o lumină. Era nevoie de un nou preot, un nou proroc. Și Ana se roagă pentru Samuel. Mai târziu să vină să spună: iată copilul pentru care mă rugam. Și la preot Eli. Și totuși preotul Eli îi spune: du-te de aici. Dar ea se roagă pentru, nu că se roagă direct pentru el, dar a înțeles ce vreau să zic. Lucru de fapt pentru care se roagă e lucru care va zidi din nou casa lui Dumnezeu. Dar preotul o leapădă. Ai. Piatra care au lepădat-o zida a devenit piatra principală.
Piatra care tocmai o lapă de aici preot Eli devine Samuel, care ține toată structura a ceea ce înseamnă casa lui Dumnezeu în Israel, în vremea lui. Și totuși, preot Eli leapădă pe Ana și modul ei de a se ruga. Că nu-i convine, că nu e obișnuit cu un astfel de mod de a se ruga. Ai. Dar ce nu înțelege este că leapădă ceva care are să ajute chiar casa lui Dumnezeu de care deocamdată este responsabil. Ai. Câți șefi de case sau șefe de case, șefe de familie sau șef de familie au lepădat exact ce avea să ajute familia lor. Gândește-te un pic. Și gândește-te care a fost motivul pentru care Eli a lepădat-o pe Ana. Îi spune, du-te de aici. Care a fost motivul? Este că Ana a intrat într-o rugăciune, într-o tip de manifestare necunoscută lui. Și care este greșeala care văd mulți copii lui Dumnezeu fac astăzi? Când o manifestare e necunoscută lor, imediat o trec din partea celui rău. Asta nu este înțelepciune, îmi pare rău să zic asta. Pentru că asta înseamnă că e și o formă de mândrie. Cu alte cuvinte, printr-o astfel de atitudine tu spui, eu cunosc tot ce înseamnă cum Dumnezeu lucrează. Eu știu tot. Și dacă în registrul meu o manifestare nu există, înseamnă e de la diavol. Asta este mândrie. O mândrie bine ascunsă. Că dacă exact același om îi zic, tu știi tot despre Dumnezeu, o să-mi zic că nu. Dar acțiunile tale zic altceva. Despre asta continui mâine. Hai să mă duc încet. Piatra care au lepădat-o Zida. Frate, ce piatră ai lepădat care putea să te ajute? Nu trebuia să pun întrebarea asta, Glenn. Învață și tu să mai taci.